Piața Victoriei cu Tudor Mușat la Europa FM. Bun găsit tuturor pe frecvențele radio, pe site-ul europafm.ro și live pe Facebook. Ca de obicei, invitatul ediției de astăzi, primarul general al Capitalei, Nicușor Dan. Bun venit în Piața Victoriei. Bună ziua, mulțumesc de invitație. N-am să o lungesc cu niciun fel de introducere, pentru că avem multe discuții. Considerați-o convorbirea esențială la început de toamnă, de sezon rece, cum vrem să-i spunem, pentru tot ce ne așteaptă în perioada următoare în București. Și apropo de asta, domnule primar general, o nouă avarie care implică de data asta multe, foarte multe blocuri, 400 de blocuri din 3 sectoarele capitalei, înțeleg că tocmai s-a produs și care termen de finalizare sfârșitul săptămânii. Ce s-a întâmplat și care e, știu eu, orizontul în care trebuie să ne așteptăm ca lucrurile astea să nu se întâmple și peste iarnă? Bun. Nu e o avarie, sunt 4. Care fiecare are cam, afectează cam 100 de apartamente cu termen de finalizare, unele la sfârșitul săptămânii, unele puțin mai devreme în cursul acestei săptămâni. Ca să spun direct, e mai bine să oprim acum și să remediem decât să avem situația asta în iarnă. Și asta se întâmplă, s-au constatat că sunt niște avarii și atunci se înlocuiește 10 metri, 20 de metri de conductă unde se vede că e respectiv avarie. Dacă vorbim de cum o să fie iarna asta, eu sunt convins că o să fie mai bine. Nu așa de bine cum ne dorim cu toții, asta e cert. O să fie mai bine decât iarna trecută și mai bine decât acum 2 ieri, când a fost minimum posibil de confort pe termia din București. Pentru că, în plus, față de anul trecut, o să avem reparații undeva la 30 de kilometri de conductă principală, unde sunt pierderile cele mai mari, și o să avem centrala provizorie de la Titan. După cum știți, noi avem problema mare, sistemul este dezechilibrat, aveam două centrale în sud, două centrale în vest, două în parte de nord-est, pe astea le-am desființat în urmă cu 7-8 ani și acum 15 ani și o să punem o centrală care să compenseze cât de cât pe partea de est, astfel încât să nu mai ducem, să ducem mai puțin agentul termic din sud în nord. Asta este... Această centrală provizorie de care spuneți o să poate să suplinească toate nevoile sau, mă rog, existența celorlalte? Nu, ea are 70 de megawatts, cele dispărute aveau împreună aveau cam 250. Dar e un plus, 70 de megawatts, e un plus față de, cum am spus, tot agentul termic care mergea din sud până în nord. Când se produce o avarie ca cea de săptămâna asta, înțeleg că alte lucrări programate de înlocuirea țevilor se suspendă, se rezolvă ce e mai urgent, nu? Și dacă tot există avaria, ea nu se cârpește, se înlocuiește conducta cu totul... Dacă ce, s-a întâmplat, dacă ce s-a întâmplat săptămâna asta s-ar fi întâmplat în iarnă, atunci s-ar fi cârpit și ar fi durat o zi. Dar pentru că suntem încă în condiții meteorologice încă suportabile, atunci au preferat ca lucrul ăsta să nu se reîntâmple peste iarnă, au preferat să înlocuiască 10-20 de metri de conductă. Deci, noi avem în momentul de față... avem compania noastră termoenergetică. Ea intervine la avarii și la acele lucrări mici care sunt necesare și ei reușesc să facă 10-15 km pe an în regim propriu, vorbesc de rețea principală, că pe secundar sunt și acolo multe, dar acolo problema nu e mare. Și avem, am avut anul acesta 4 șantiere deschise pe achiziție publică. Unul în Ferentar, care e aproape de a fi finalizat, unul care a făcut abia un kilometru în zona Amzei Mihalache, unul în Pantelimon și unul în zona Orășelui Copiilor Olteniței. Când spuneți că e mai bine iarna asta, bun, poate că pare ciudată întrebarea câte conducte o să crape, câte blocuri o să fie afectate, dar sunt convins că deja există o statistică și niște modele, niște simulări. Așa că vă întreb totuși, câte cartiere o să rămână fără apă caldă și pe ce perioade iarna asta, la ce trebuie să ne așteptăm? Bun, există... Din ce s-a întâmplat în anii trecuți și luând în calcul și ce ați remediat între timp? Da, da. Există un singur indicator, în opinia mea, relevant, care este câtă apă pierzi. Câtă apă pierzi, că tot timpul își trebuie să completezi, câtă apă pierzi, asta înseamnă că... atât de proastă este rețeaua ta de transport.
Și noi reușim, de 2 ani reușim să scădem încet, încet apa pe care o pierdem. Deci, cel mai rău, așa cum am spus, a fost iarna 2020-2021, de atunci recuperăm încet. O să ne mai ia vreo 2-3 ani ca să ajungem la situația de acum 10 ani, când căldura era o oarecare problemă, dar era o problemă periferică pentru București, adică existau avarii. Și existau, sau mă rog, nu scăpam atâta apă, problema era că poate nu era la fel de caldă, să zicem. Nu, da. Căldură era suficientă și apă caldă pentru toată lumea, numai că erau multe avarii care, deci un om într-o iarnă avea o avarie sau două și suferea una, două zile de fiecare, cam acolo. Până când, deci noi ne confruntăm cu o lipsă de acțiune timp de 30 de ani, din 1000 de kilometri s-au înlocuit 100, pe care trebuie să-i recuperăm. Anul ăsta o să facem 30, în anii viitori o să facem 50. Anul ăsta ne-a afectat războiul din Ucraina, că aveam contractele semnate și deodată n-au mai existat conducte pe piață. Adică ce se livra înainte în 3 săptămâni, se livra în 3 luni, 4 luni și am pierdut niște luni, martie, aprilie, mai, când puteam să lucrăm. Peste iarnă presupun că nu se lucrează decât în regim de urgență, nu? Dacă există, se crapă ceva. Există rețeaua principală, există rețeaua secundară și... rețeaua principală, la rândul ei, are conducte mai groase, așa numitele magistrale, și conducte mai subțiri. Pe aceste conducte mai subțiri se poate lucra și iarna asta o să și lucrăm. Se lucrează cu așa numitele provizorate, adică sunt conducte de aceeași dimensiune pe care le pui la suprafață și în timpul mai întâi le mufezi pe alea și dai căldură prin ele și după aceea intervii și le schimbi pe cele care sunt în pământ. Deci anul ăsta o să lucrăm și peste iarna. Iar, din nou, un lucru care va face ca iarna viitoare să fie și mai bună este că, în sfârșit, am terminat, suntem pe cale să terminăm achiziția, probabil că săptămâna asta, dacă nu, cel târziu săptămâna viitoare, să terminăm achiziția pentru cei 200 de kilometri pe fonduri europene și cu acești 200 de kilometri o să avem mult mai multe șantiere anul viitor. Foarte important lucru, domnule primar general, apa caldă, căldura, dacă le vom avea, dacă le vom putea prepara în iarna asta, în tot contextul ăsta în care vorbim de o criză energetică, de probleme cu gazele potențiale, de probleme cu electricitatea, la fel, potențiale, de spaime legate de costurile acestor bunuri. Așa cum este cadrul legislativ acum, ar trebui să nu avem probleme, pentru că există ordonanța a guvernului care pe perioada acestei ierni limitează prețul pe care îl plătesc UAT-urile pentru căldură. Și atunci se limitează acest preț cu care producătorii, în cazul nostru Elcen, ne va vinde nouă și vom fi în prețul în care am fost și anul trecut, pe care putem să-l suportăm, iar bucureștenii vor plăti cât au plătit și până acum, 350 de lei pe gigacalorie. Există însă o sincopă pe cash flow în ceea ce privește datoriile pe care termoenergetica le are către Elcen și Elcen către Romgaz. Și pe subiectul ăsta am tot solicitat sprijinul guvernului. Adică guvernul trebuie să vă dea bani ca să-i dați companiei termoenergetica, care să-i dea la Elcen, care să-i dea la Romgaz. Bun. Guvernul trebuie să-și dea până la urmă bani lui prin intermediul dumneavoastră, mă rog. Da. Aici este o chestiune... A fost o creștere excepțională a prețului de gaz și față de această creștere excepțională a prețului gazului, guvernul a stabilit mai multe măsuri de care au beneficiat disproporționat localitățile din România care au sisteme centralizate. Adică București are 550.000 de apartamente și a primit cam 15 milioane de lei, iar toate celelalte localități împreună au tot 550.000 de apartamente pe care le servesc centralizat și au primit cam 800 de milioane de lei. Deci, asta este diferența și consider justificat ca să existe o compensare și pentru București, dată fiind această situație excepțională a prețului la gaz, dacă nu, cel puțin să ni se permită să ne împrumutăm pentru a elimina această datorie și să putem să
LC nu să poată să iasă din insolvență, să poată să acceseze fonduri europene, să se modernizeze, că noi nu avem, tot timpul vorbim de câți kilometri de conduct am înlocuit, dar o problemă mare este și la eficiența centralelor, celor, din celor patru centrale mari ale LCN care produc energie termică pentru București. Da, ce simțiți că stă la baza blocajului? Adică de ce guvernul întârzie? E o chestiune pur administrativă, birocratică, nu sunt bani, nu le convine să-i dea bani lui Nicușor Dan, primarul independent de la București, sau care e ideea? Nu vreau să speculez, bineînțeles că orice decizie de magnitudine asta, câteva sute de milioane de lei, are o componentă administrativă și are o componentă politică. Eu sper însă să existe înțelepciune, pentru că miza e mare. E vorba pe de o parte de bucureșteni în iarna asta, pe de altă parte sistemul de care produce energie termică în București, e același cu cel care produce energie electrică în București. Nu ne putem juca cu sistemul, de fapt, cu sistemul energetic național. Bun, să presupunem că ați primit acești bani de la guvern, termoenergetica își plătește datoriile, nu mai există sincope. Există însă riscuri legate de furnizarea de căldură, legate de altceva, de materia primă, de capacitatea noastră de producție. Adică iarna asta putem să o trecem cu bine în materie de gaz, electricitate? Aici intrăm deja într-o zonă în care noi cu toții, adică vorbim de localitățile care au sisteme centralizate, depindem de cantitatea de gaz pe care o are România. Și pentru moment, deci problema e, această problemă este de competența guvernului, autorităților centrale. Pentru moment aveți datele publice. România a înmagazinat, între, dacă nu mă înșel, între 75 și 80% din gazul care îi trebuie pentru iarna asta. Cât ne va costa căldura la iarnă? Spuneați că e prețul subvenționat, dar am văzut calcule ale asociațiilor de proprietari, ale ligii asociațiilor de proprietari, care spun că la un apartament de 3 camere în capitală, căldura doar, deci căldura și apa caldă, s-ar putea duce undeva spre 450-500 de lei. E corectă estimarea asta? Bun. Eu pot să vă spun doar că în momentul de față o să avem, de la 1 noiembrie o să avem noile prețuri pe care le va da ANRE-ul, atât pentru producție cât și pentru transport, distribuție, deci și pentru prețul final al gigacaloriei. Prețul gigacaloriei total în momentul de față stabilit de ANR este 860 de lei, cu tot cu TVA, gigacaloria, din care bucureștenii plătesc 350 și primăria plătește 510. Ăsta este raportul. De la 1 noiembrie o să avem alte prețuri. Eu mă aștept să nu fie mai mari. În orice caz, nu o să fie mai mari pentru cetățean. Deci vom plăti ca iarna trecută, ziceți, în exact, mod clar. Vom păstra acești 350 de lei și vreau să mai menționez că 350 de lei este totuși prețul cel mai mic din România. Adică sunt localități care au 400, sunt localități care au 500, 450, 420 și 350 e cel mai mic. Apropo de banii de la guvern, nu sunt doar pentru căldură, nu? Mare parte, probabil, din bugetul capitalei se bazează pe banii primiți de la guvern. Ce lucruri stau în loc în acest moment din cauza faptului că nu vin acești bani de la guvern? Bun, trebuie să spunem că e important, în opinia mea, să precizăm lucrul ăsta. Banii de la guvern sunt de la guvern în sensul că guvernul îi distribuie în baza legii bugetului național. Banii pe care noi îi primim de la guvern sunt de fapt de banii din impozitele pe venit ale bucureștenii. Asta ale celor... cred că e limpede, cred că lumea știe deja că numai sectoarele au dreptul să încaseze venituri taxe și taxe locale. Primăria capitalei nu. Și paradoxal, trebuie să primească înapoi banii sub formă de alocare bugetară. Aici este un dezechilibru pe care eu nu îl semnalez numai acum de când sunt primar, îl semnalez de când era primar chiar Sorin Oprescu. Nu e normal ca primăria capitalei, care are și subvenția la termie și subvenția la transportul public, cam 1 miliard de lei este și cea la transportul public, spitalele și toate teatrele și iluminatul public și semafoare și multe alte servicii, inclusiv
liniile pe care le tragem în sfârșit pe asfalt ca să semnalizăm rutierul orașul. Nu e normal ca noi să avem mai puțin decât sectoarele care au școlile, salubritatea și parcuri pe care le avem și noi. Deci e un dezechilibru care s-a văzut. E o anomalie legislativă până la urmă. Nu ne uităm cum în sectoare se schimbă bordurile de două ori pe an pentru că au bani de cheltuit. Primăria Capitalei, pe zonele pe care le are în administrare, nu da. Se ajunge cu banii. Dar ce se poate face concret, ca să facem pasul mai departe? Adică e nevoie de o modificare legislativă sau puteți să încredințați sectoarelor anumite lucrări, cum a fost de pildă reparatul pasajului Unirii? Da, pe care l-a preluat un sector. Am încredințat multe altele, pentru că dacă iau bani și noi n-avem, dacă naționalul a decis că ei au bani și noi nu avem bani, n-are rost să blocăm lucrări pentru că vrem să le facem noi. Deci am găsit termoizolări de blocuri, le-am dat la sectoare, am găsit săli de sport ale școlilor, reparații de școli care au la primărie, toate lucrurile astea este prelungirea pasajului Grigorescu pe care vor să-l facă împreună primăriile sectoarelor 3 și 4 le-am dat. Noi doar o să facem doar expropierile. Sectorul nu și-a exprimat intenția să facă ieșirea din Biharia, din cartierul Henri Coandă. Dacă vrea să-l facă, îl dăm. Adică nu se pune problema. Dar totuși este este o chestiune structurală și faptul că multe investiții nu s-au făcut, că problema nu este din mandatul ăsta. Problema este de acum 20 de ani împărțirea asta deficitară. Multe din investiții nu s-au făcut, faptul că sunt poduri care nu au mentenat corespunzătoare vine din deficitul ăsta de bani. Deci noi anul ăsta am fi putut să facem, de exemplu, să facem consolidarea celei de-a doua jumătăți din podul Grand, care e necesară. N-am avut bani. Am fi putut să facem consolidarea malurilor de lac din Herăstrău. Degeaba noi schimbăm asfaltul, dacă malul de lac alunec, evident că alea o să se rupă și o să arate exact cum arată și cum arăta așa cum 2 ani și acum 4 ani. Sunt lucruri pe care le-am tăiat din lista de investiții, tocmai pentru că nu avem bani. În schimb, ne-am dus către fonduri europene și chiar o să... Adică am luat în 2021, am luat cam 50 de milioane de euro, cât s-a luat în 2011-2020 și o să luăm. Acum am lansat, după cum am anunțat public, am lansat achiziția pentru toți cei 50 de kilometri linii de tramvai care sunt nemodernizate. Asta ne va costa cam 500 de milioane de euro. O să avem 300 de milioane de euro în programul operațional regional. Imediat ce se lansează, o să aplicăm. Am luat 200 de milioane de euro aproape pentru tramvaiele care vin, cele 100 de care vin de la Arad. Am luat 200 de milioane de euro pentru modernizarea acestor 210 km de termie. Am luat aproximativ 50 de milioane pe autobuzele electrice pe care suntem în procedura de achiziție. De la fondul de mediu, 50 de milioane pentru troleibuze. Deci, atâta timp cât n-avem bani de la... Mai avem peste 50 de milioane pentru consolidare de clădiri, atâta timp când nu avem bani din buget local pentru investiții, ne ducem la banii ăștia care sunt nerambursabili. Piața Victoriei la Europa FM. Vă reamintesc, invitatul ediției este primarul general al Capitalei, Nicu Șordan, în direct astăzi la Europa FM. La capitolul investiții, ce se va realiza în perioada următoare, domnule primar? În afară de pasajul de la doamna Ghica, unde am văzut că au început niște lucrări, în sfârșit. Pasajul de la doamna Ghica a fost o aventură a fostei administrații, pentru că știa că n-are bani, avea și conturile blocate când s-a apucat de el și n-a făcut decât să distrugă intersecția, se circula, dacă treceți pe acolo, știți că se circula, când am venit eu în mandat, se circula pe o bandă în loc de două benzi, pe bretelele care... În fine, care fac legătura între diversele intersecții. Ce trebuie să mai întâmple acolo și când va fi gata? Deci acolo e important de spus ce dificultăți am. Deci unul, am avut conturile blocate, după aceea când am deblocat conturile am făcut 3 licitații la care n-a venit nimeni pentru că nu mai avea nimeni încredere în noi. În sfârșit a câștigat numai licitație o firmă italiană serioasă care face tablierul metalic. A livrat cam 25% din tablierul ăsta și acum zilele următoare începe să-l sudeze și până probabil la sfârșit de ianuarie o să avem structura metalică deja instalată. Și după care o să vină partea de asfalt, în fine, tot ce mai trebuie și
în vara lui 2023 o să circulăm pe podul de la doamna Ghica. Numai că trebuie să fim foarte onești, să spunem că podul acesta nu va rezolva. El va rezolva o intersecție. Bucureștiul are nevoie de lucrări structurale care să fie. Deci dacă vorbim de podul de la doamna Ghica, el va fi cu adevărat util când o să avem tramvaiul de la Delfinului până la el și o să avem așa numitul inel median, care o să meargă de acolo și care o să meargă mai jos în sud până la strada lui. Că atunci podul o să fie cu adevărat important, așa cum sunt podurile sau pasajele subterane de pe Mihai Bravo astăzi. Dacă tot ați pomenit de tramvai, hai să ne uităm un pic, înțeleg că se modernizează 10 de kilometri de linii de tramvai în perioada următoare. Ar fi un plus, nu? În condițiile în care traficul de pe șosea e sufocat. Noi încercăm și nu e mare invenție. Trebuie să facem ce au făcut orașele occidentale acum 40-50 de ani. Trebuie să convingem oamenii să lase mașina să se urce în transportul în comun. Dar ca să se urce în transportul în comun, nu poți să-l pui pe om să meargă cu 10 km pe oră pe Mihalache. Cu atâta merge tramvaiul. Atunci el, dacă merge mai repede cu mașina, se grăbește să vă urca în mașină. Atât mai mult dacă e parcarea gratuită în centru. Și atunci, pe acești 50 de kilometri, Bucureștiul are o oportunitate, care liniile astea, care rețeaua asta mare de linii de tramvai, 50 de kilometri, Mihalache, tot ce înseamnă Basarabia, 40-55, linia 5, toate astea înseamnă pe de-o parte că tramvaiul va merge mai repede, tramvaiul e un mijloc important, e imediat după metrou la cât poate să ducă, are linii care sunt mai puțin, cu care se intersectează mai puțin cu transportul auto și mai ales putem pe porțiunile comune să ducem și autobuzele pe linie de tramvai. Acum, chiar dacă am vrea, n-am putea să le ducem pe Mihalache, că își vor rupe cauciucurile în fiarele care ies din linie de tramvai. Pe scurt, asta este. E un succes ăsta că aducem 100 de tramvaie. Un tramvai e 2 milioane de euro. Poate să fie și 3 milioane jumate. 100 de tramvaie, 200 de milioane de euro, e o sumă considerabilă. Noi avem nevoie de 500. Și din 90 până azi avem 17 cumpărate. Deci dacă înmulțim 400 cu 2 milioane, 2 milioane jumate, ajungem la 1 miliard de euro pe care în momentul de față nu îi găsim și să vedem cum facem, ce mecanism financiar, când trebuie să schimbăm flota de tramvai. Ce alte metode de fluidizare a traficului în capitală avem în momentul ăsta? Vorbeam de niște parcări la un moment dat care să fie puse în zone de ieșire din capitală, oamenii să vină acolo să-și lase mașina, după care să circule cu metrou, cu tramvai, cu orice altceva. Da, o să revin la chestiunea asta. Mă refer la cei care, mă rog, locuiesc în jurul Bucureștiului, care e un fel de al doilea București, da. Deja. O să revin la chestiunea asta. Deci noi trebuie, în primul rând, să avem un transport public. Și pentru transport public trebuie să ai măsurile astea hard, cum să cumpere autobuze, troleibuze, tramvaie care să aibă aer condiționat și să le faci, să le dai linii. Asta este un lucru. Mai este și o chestiune soft. În sfârșit avem un sistem care ne spune în timp real unde sunt toate autobuzele, troleibuzele, tramvaiele și chiar avem un sistem prin care mecanismul nostru de control, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, amendează STB-ul pentru fiecare șofer sau vanman care pleacă mai devreme sau mai târziu decât e programat de la cap de linie. Că să-l ții în traseu e greu pentru că e trafic, dar măcar de la cap de linie să plecăm atunci când ne spune programul, astfel încât să fie, să nu mai vedem 3-4 autobuze cu același număr unul după altul. Deci asta este pe transport public. Tot pe transport public pare utopie, dar putem să facem metrou de suprafață pe infrastructură CFR. Deci există, noi suntem în Pipera aici unde vorbim, există posibilitatea de a face o linie Gara de Nord, Pipera, Gara Obor. Există posibilitatea, pentru că linia e deja modernizată, ea există, există posibilitatea de a face Gara de Vest, Pipera, Gara Obor, cu toate cartierele care s-au dezvoltat în zona, în exteriorul militarului. Pentru asta am lansat deja achiziția studiului de fezabilitate. Trebuie să punem
după ce studiul ne va spune, vom pune niște niște peroane, trebuie pus niște senzori care să, în fine, pentru siguranța CFR, și acolo, pentru că ai acest mijloc de transport, vom pune și park and ride-urile de care vorbeam. Deci asta e al doilea lucru. Foarte importantă este semaforizarea inteligentă și am terminat achiziția pe studiu de fezabilitate, o să semnăm contractul cam într-o lună și jumătate din momentul ăsta. Asta înseamnă toată, pentru tot Bucureștiul? Tot Bucureștiul, 800 de intersecții. Da, și împreună cu Consiliul Județean Ilfov București o să aibă oportunitatea de a avea în sfârșit autostradă de centură de jur împrejur, de asta se ocupă Ministerul Transporturilor, și o să avem cele 10 ieșiri, așa numitele radiale, cum ar fi, de exemplu, Bulevardul Timișoara, care se va prelungi până în autostrada de centură. Și atunci o să luăm presiunea de pe, de exemplu, Iuliu Maniu, unde tot ce înseamnă vest, sud-vest, nord-vest, intră sau iese din București. Deci astea sunt niște drumuri, să zicem așa, în regim expres, cumva, ca niște raze radial, care ies din București și unesc Bucureștiul cu autostrada de centură. Autostrada de centură. Astfel încât să intrăm și să ieșim din București pe nu mai cu actuala multe... șosea de centură, cu viitoarea autostrada de centură, un fel de centură mai mare în jurul actualei centuri, nu? Care va fi cine știe când. De fapt, pentru că șoseaua de centură e... Deși pare mai greu, autostrada de centură se face mai repede, pentru că ea se face prin câmp. Actuala șosea de centură, ca să o faci, ai diverse activități, case, activități economice stânga-dreapta, trebuie să expropriezi, ai rețele, e mai ușor să faci autostrada de centură decât șoseaua de centură. Bun, subiectul parcărilor, care a dat atâta subiect de conversație, nu, începând cu 15 august. Mai întâi, rămâne o propunere fezabilă ca tariful, până la urmă, în tot Bucureștiul, indiferent de zonă, că e centru, că e sectoare și așa mai departe, să fie 5 lei pe oră? Este o propunere care rămâne în picioare, ea trebuie să fie votată de Consiliul General. Deci încă nu Însă fac mențiunea că în momentul de față, locurile de parcare sunt trasate în centru, da? Deci sunt extrem de puține, poate că 200-300 care sunt în afara inelului central și alea sunt în zone aglomerate, cum e Piața Obor sau... Deci nu vorbim de 5 lei pe oră și în periferie. Noi avem aici o dificultate tehnică dată de legislație. Suntem, ca să taxăm, suntem obligați să marcăm. Adică, și ca să marcăm, trebuie să venim cu un proiect tehnic pe care să ne ducem la poliție, după aceea în Comisia de Circulație. Deci e o procedură administrativă care ne face că marcarea locurilor de parcare pe arterele din București să fie, să nu meargă așa de repede cum am vrea noi. Scopul nu este să luăm bani de la oameni, scopul este să eliberăm traficul și să dirijăm oamenii către transportul în comun. Ce ați văzut din 15 august până acum, cum arată? Adică am văzut echipaje de poliție din loc în loc în centru, care au această misiune să amendeze oamenii sau să-i oblige să parcheze pe locurile plătite, nu lângă ele, aglomerând străduțele. Deci funcționează chestia asta? Că în primele câteva zile, mi-amintesc, toată lumea a dat buluc pe străzile adiacente locurilor de parcare cu plată. Și tocmai de asta trebuie să existe, pentru că merge într-o anumită măsură, dar nu o să meargă dacă nu există uniform într-o zonă un același tarif pe toate locurile care sunt, exceptând, bineînțeles, rezidenții. N-o să ne, niciodată, în niciun loc din lumea asta, rezidenții nu plătesc cu ora. Ei au un abonament care este rezonabil. Ceea ce și noi avem în momentul ăsta pe locurile care sunt, taxate. Deci sunt zone, cum este zona din jurul primăriei, unde, pentru că s-a făcut uniformă marcarea locurilor de parcare, găsești în orice moment loc de parcare. Bun, domnule primar, pentru că vorbim de trafic, asta înseamnă poluare. Pentru că vorbim de poluare, vorbim de Ministerul Mediului, care Ministrul Mediului astăzi a reproșat sectoarelor și capitalei că nu i-au trimis acele planuri de îmbunătățire a calității mediului cerute de Comisia Europeană și că o să avem probleme din cauza asta. Acum, cu sau fără intervenția Ministrului Mediului, întrebarea rămâne aceeași. Noi ce facem ca să îmbunătățim calitatea
aerului în capitală, că o să ajungem probabil ca Beijingul în curând. Eu sunt mai optimist, să știți, adică este o obligație formală, legală, pe care trebuie să o facem și care este elaborarea planului integrat de calitate a aerului. Și pentru asta am derulat procedura de achiziție, am atribuit unui consorțiu de firme care lucrează la asta și o să avem acest și studiul care spune unde sunt poluanții și planul de acțiune o să-l avem în vara anului viitor. Asta este termenul, pentru că trebuie făcute niște măsurători, trebuie făcute niște, în fine, niște corelații statistice, astfel încât să avem planul să fie, să fie bazat pe niște măsurători concrete. Însă, dacă vorbim cu o suficientă aproximație, există o corelație mare între calitatea mediului și trafic, așa cum ați spus, calitatea aerului. Și atunci trebuie pur și simplu să stimulăm transportul public și pentru asta, cum am spus, trebuie să achiziționăm, să existe un confort și trebuie să dăm acele linii unice, în cazul tramvaielor, să reabilităm șinele pentru ca ele să meargă mai repede. Bun, numai departe de azi am văzut această decizie a tribunalului că se suspendă demolarea Cathedral Plaza, este acea construcție gigantică de lângă Catedrala Catolică. Știm subiectul, ați spus că e un tupeu nemărginit, că v-a dat și în judecată pentru abuz în serviciu proprietarul clădirii, deci nici nu se demolează, vă alegeți și cu proces. N-aș vrea să intrăm în subtilitățile acestui caz, dar vă întreb altceva care interesează pe toată lumea, mai mult decât construcția în sine. Cum rămâne cu dezvoltarea imobiliară în capitală, haotică? Pentru că am văzut diverse materiale, cercetări, analize care spun de când Nicu Șordan a blocat puzurile, planurile de dezvoltare zonală, de urbanism, nu prea s-a mai dezvoltat sectorul imobiliar. Deci pierderi în bani. Pentru toată lumea. Bun, acum fac analogia asta pentru că e relevantă. Bineînțeles că noi dacă ne-am apucat să defrișăm acum pădurile, ar scădea prețul la, încălzire peste iarnă. Da? Dar peste 2 ani nu o să mai avem nicio pădure. Așa este și cu dezvoltarea imobiliară. Dezvoltarea imobiliară, și o spun documentele interne, internaționale, trebuie să fie făcută într-un mod științific, rezonabil, durabil. Din păcate, Bucureștiul nu s-a dezvoltat durabil începând din 2005, când au început să vină, nici înainte n-a fost prea durabil, dar începând din 2005, când se știa că o să intrăm în Uniunea Europeană și au început să vină fondurile speculative, Bucureștiul s-a sinucis zi după zi, pentru că el, necesitatea lui de infrastructură era, prin construcțiile care au apărut, era mai mare decât el putea să o ducă. Și atunci noi am fost din rău în mai rău și atunci trebuia să existe un moment în care lucrurile astea să se să intre într-un făgaș legal. Pe scurt, asta este. Bineînțeles că e nevoie în București, e nevoie de locuințe, e nevoie în București de spații de birouri, numai că astea trebuie să fie guvernate de niște reguli pe care oamenii nu neapărat din rea credință, dar dacă se putea un profit mai mare pe seama neputinței autorității publice, de ce să nu o fac? Spuneți-mi atunci în câteva secunde cum trebuie reluat procesul ăsta. Adică vedem cu toții că se fac blocuri fără ieșiri în bulevarde, fără parcări suficiente și așa mai departe. Când se reia, cum se reia? În momentul de față se emit autorizații. Eu am semnat vreo 2000 de autorizații. Primarii de sector emit autorizații. Ce nu se întâmplă în momentul de față, nu se mai dau derogări de la Planul Urbanistic General. E adevărat că Planul Urbanistic General din 2000 este în multe locuri învechit și trebuie actualizat și pentru asta am reluat contractul cu Universitatea de Arhitectură și ne propunem cu toții să avem un Plan Urbanistic General până la sfârșitul 2023, care să intre proces de avizare. Ne apropiem de finalul emisiunii. Al cui primar mai e Nicu Șordan în acest moment, trebuie să vă întreb, după ce l-am auzit pe Rareș Bogdan, prin vicepreședintele PNL, spunând că nu
mai aveți practic, mă rog, că București e un oraș haotic, că sunt nemulțumiți, s-a pus problema săptămâna trecută să vă retragă sprijinul. Al cui mai e și al cui va fi, Nicușor, dar în perspectiva următoarei candidaturi. Bun, până la următoarea candidatură mai avem de rezolvat problemele orașului. Eu sunt fericit că alianța cu, sau în fine, coaliția care are majoritate în Consiliul General, USR-PNL-PMP, funcționează. Am avut o ședință săptămâna trecută cu 95 de puncte, au trecut toate. O să avem o ședință lunea viitoare, o să avem o ședință la sfârșit de lună și în tot ceea ce semnă administrativ, relația mea cu partidele astea este foarte bună. Până la când o să fim în campania electorală din 2024, o să vedem. Până atunci trebuie să rezolvăm problemele oamenilor. Da, și până atunci e important sprijinul ăsta, nu? Dacă ei spun el toată ziua bună ziua că nu sunt mulțumiți? El faptic există în momentul. De faptul că proiecte pe care eu le propun trec de Consiliul General, înseamnă că acest sprijin există în momentul ăsta. Nicușor Dan, primarul general al Capitalei, astăzi în Piața Victoriei la Europa FM. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Pe curând! Piața Victoriei la Europa FM.